Hai, bă! Ce șmecher e, fraiu! Hai, mă! Hai, bă, trage-le pe la bă! Ia mă, tura următoare de plimbare! Bă, nu, te ai făcut doi! Hai, pula mea, că... Hai, băi! Hai, mă, hai! Mă, cum dau pe pauză, Auraș? Auraș, cum dau pe pauză? Hai, dă mașina mai în față, că mă dor picioarele! Dă un pic mai în față! Dă-mă un pic mai în față, cu mulți! Hai, mă! Hai, mă, dă tura asta la noi! Hai, mă, încoaie! Hai, mă, hai! Hai, bagă, bagă! Hai, bagă! Pauză, stai, stai, stai că scăpă de mine!